Acum, Elena, voi număra de la 1 la 3 și ne vom ridica nivelul energetic și vibrațiile până la maximum posibil. 1, 2 și 3. Ce vizualizezi, Elena? Am luat-o de mână amândoi. Mhm. E nu prea. Este Deci dezorientată. are o legătură puternică cu foarte mult cu mentalul, cu Mhm. percepțiile din trecut, le schimbă greu punțile programelor mentale sunt atât de erodate încât schimbarea se face foarte, foarte lent, fiindcă fiecare aducere din astral pentru vindecare o ia pe aceleași punți și Mhm. mintea percepe trauma și distorsiunea nu percepe că se varsă din, din partea energetică, așa zis, partea subliminală, partea ființei a ei, se varsă câte o informație pentru a corecta legătura cu corpul fizic și mentalul și mintea o percepe la fel. Nu se deschide să simtă căldura din interiorul ei. Rămâne pe percepția mentală faptul că este plânsul. Plânsul e ca o curățare din mental. Eliberare. Da, dar mintea o percepe tot ca pe o erodare de, și vrea să fie așa cum e învățată ea. Mhm. Elena, la 3 ne ridicăm într-un spațiu care corespunde stării și situației pentru a putea lucra în sesiunea asta de purificare pentru Carmen. 1, 2, 3. Da, S-a schimbat un pic da, am intrat am mers pe linia ei în sinele mhm, de 6. de 6. De 6 aici se simte cel mai în echilibru, adică nici prea sus, nici prea jos. Poate să lucreze. Bine. La 3 activăm protecția totală a Da, noastră. 1, 2, 3. da. Elena, scanează la 3. Mai întâi, frecvența reprezentanților lumilor întunecate, inferioare din câmpul energetic a Carmen. 1, A lui 2, Carmen, 3. da. Da, e legată de foarte puternic de mental și de plexul solar. E ca o curgere din mental în plexul solar, trece de partea, așa zis, a, aici unde este înțelegerea și se duce pe tip plex solar, mental, acțiune și reacțiune. Și atunci e o vibrație oscilatorie puternică. Se activează din corp în plexul solar. E forma aia, acum o văd, de noradrenalină care are o frecvență vibratorie mare Mhm. și impulsivitate. Și atunci e legată totuși încă puternic, e separată, dar prin frecvența asta vibratorie puternică de aici și la mental, ei se agață permanent. Nu mai sunt legați ca înainte, dar o Încearcă. ajută mintea, da, o ajută Vizualizezi mintea. ceva pe frecvența aceasta? Sunt reptilieni, în primul rând, Sunt și reptilieni. reptilienii, draconieni și că nu are, e frecvența lor asta, nu ia zeta, nu ia, nu, e frecvența Mhm. lor, draconieni și reptilieni.
Asta e frecvența lor. Ce cauză ei revin? Păi au nevoie de energia asta și găsesc Revin, revin, en- se păstrează asta, punțile de acces? da, da, se părtează că e adânc, mentalul e rodat adânc. Văd că ca niște, știi cum sunt cărările care se merge, se formează gropi, Mhm. așa. Și cu fiecare stare se formează aceea, se mai pune câte un Se mai strat. adâncește, da? Nu, acum se pune energie. Înainte se Mhm. adânceau. Acum Dar se acoperă da, strat cu strat pentru a-l lichida această. da, Bine, dar fiind frecvența ei se mai agață și mai mâncă energie din câmpul energetic exterior, că nu știe și încă nu a realizat că toate astea să-și le păstreze în interiorul lui, ei ca o formă de vindecare și în afară să fie protecția de lumină, să nu aibă acces în momentul când vine starea asta din interiorul ei pentru vindecare, frecvența o dă și în afară și atunci să prind, cum s-ar zice, acum căpușile. la moment sunt în câmpul ei sau sunt afara Nu, câmp? nu, noi ne uităm cum reacționează ea. Noi suntem acum în sinele ei Mhm, de 6. mhm, mhm. Adică îi arată clar, e ajutată de sinele ei de 6. Cum, cum percepe și ce se întâmplă în partea fizică, cum reacționează partea fizică. Elena, scanează mentalul care sunt programele care permit acestor punți să se mențină la 3. Păi, 1, 2, 3. păi, în primul rând, mentalul e foarte puternic, își face proiecția lui. O El văd, este cel da, care dirigează dirigează partea subliminală. da, și își face o proiecție, își face o văd ca o poartă, așa, ca o semirotundă și ca o bulă. Și aici se proiectează, dar e de culoare gri, nu este, e pe frecvența care și-o proiectează. Și se uită la ea și ea trebuie să fie ca în, cum și-a proiectat. Și atunci nu, ce nu face, se uită doar la proiecția asta, nu face legătura conștient și rămâne pe frecvențele astea mentale, pe impulsivitate, furie, așteptări, nemulțumiri, acțiuni greșite, că mentalul proiectează acțiuni greșite și nu coboară din mental în zona inimii, la nivelul vibrației Mhm. sufletului și atunci nu se primește, nu primește de la suflet, unde este și de la sinele ei, care este peste corpul fizic și în corpul fizic, nu primește informația Pentru pe că nu impulsul, da, are. da, pentru că mentalul este închis în sistemul ăsta. Mhm. Și sistemul ăsta e al reptilienilor și draconilor. Tipic, sunt programele lor. Li s-a întâmplat și așa de multe, fiindcă e ca o... n-a acceptat. Mhm. A, deci a reacționat pe nivelul lor, cum reacționează ei, dar n-a acceptat sistemul lor. Și atunci, ce s-a întâmplat? S-a format ca niște bubuieli, război Mhm. între partea ei și uh, ce este ea ca sine și cu mentalul, că e când ești pe aceeași Nu frecvență, este acord între mental și suflet, da? da, ce s-a întâmplat? A reacționat pe nivelul, cu mentalul pe nivelul lor și s-a produs cântei, așa zis, să nu zic război. Elena, Și,
Întreabă partea subliminală a lui Carmen dacă își dorește o experiență de a primi când oferă mai mult posibilitate sufletului să fie cel care ia decizii Da. cât se Știi poate ce, de... da, știi ce Mhm. n-a înțeles aici? Iubirea de sine. Deci nu s-a proiectat aici și nu a simțit expansiunea Păi aia a sufletului. acum dacă va permite sufletului să-și promoveze toate, își va putea slăbi controlul mental și va Da, avea mai multă încredere în puterea ei. da, suntem aici în 6. Mi-arată sinele să, să se lase să simtă până în corpul fizic partea sufletului, cum expansionează Da, vibrația de iubire, de căldură. își dorește așa experiențe când Da, sufletul este cel care ia decizii da, și și lucrează în bun acord cu mentalul ei, iar mentalul este în stare relaxată. uh, și te roagă pentru corpul fizic să-și facă experiența Mhm, mhm, în portal, aici în mhm. sinele de 6, Bine, pe frecvența iubirii, acceptării de sine, iubirii, vibrației de sine, iubirea, tot ce își dorește prin iubirea asta sufletească. bine, la 3 deschid pentru Carmen un portal experimental de vibrații foarte înalte. 1, 2, 3. Se programează conform intenției care a expus-o. 1, 2, 3. Poate intra la 3 în portal. 1, 2 și 3. Activizez acest portal. 1, 2, 3. Voi număra de la 1 la 5, timp în care Carmen va putea experimenta și primi cele mai optimale soluții pe care și le dorește, operând sufletul, mentalul și fizicul în bun acord, în armonie. Da. 1, 2, 3, 4, 5. Poate la 3 să iasă din portal. 1, 2, 3. Cum o vezi pe Carmen? Um, Sunt careva transformări. Da, i s-a mărit lumina de aici, nu mai strălucește lumina din cap. Mhm, Străluce, mhm. din Bine, menta strălucește, își dorește să-și activizeze aceste experiențe pe linia ei temporală? da, pe Mm, linia ei temporală și să le simtă puternic în fizic. mhm. La 3 se activizează aceste experiențe pe linia temporală și se sincronizează cu prezentul, viitorul. 1, 2 și 3. Așa. Da. Mai Și scanează o dată. mai face o chestie și o le trimite și în trecut să corecteze linia și le aduce Mhm. cu totul. Și le sincronizează aici, ca într-un prezent perpetu. Asta face. Elena, la 3 mai scanează o dată mentalul. 1, 2, 3. Mai sunt active careva programe. Aici, în energetic, și e conștientă de ele, că este în sine, în permanent, el conlucrează cu sinele, este Mhm. conștientă de ele, le vede. Dar în fizic va trebui să aibă grijă și întotdeauna din minte, când simte că începe mentalul să ruleze aceleași tipare, să, să coboare permanent, să coboare în inimă și să își perceapă căldura, iubirea
și frecvența ei de sine, de iubire și de protecție și ceea ce este ea. Elena, este program destructiv mental care provoacă îndoieli, care provoacă neîncredere în sine, frici, Nu mai este destructiv, acum este nebenefic. nebenefic. Își dorește o schimbare de program, un upgrade acestor programe pentru a Mm, lichida. Da, Mhm. da. Sunt La, programe care acum o deranjează, fiindcă are frecvența energetică mult mai mare și e ca o deranjare și un pic sufletul intră forțat că vrea să-și trăiască experiența și pe minte o deranjează foarte tare. mhm. Îmi permite Și să livrez careva schimbări de programe. da, Mhm. La trei ating cu mâna fruntea ei și transmit programele noi, modificate. Unu, 2, 3. La 3 sincronizează aceste programe noi cu programele interne pentru a le moderniza. Unu, 2 și 3. Observă, sunt careva schimbări. uh, da, grebla aia care era și o deranjau și tot îi răscolea Mhm, programele deja. S-a format, fiind aici, deci în sinele ei lucrează cum lucrează și cu tine, s-a format ca un bum de lumină, mhm, ardere, așa zis ardere, așa pot să explic acum, aici. mhm, Și instant a bubuit mhm, energetic, mhm, vorbesc programele și s-a relaxat așa. mhm, Vibrația asta, globul ăsta de lumină intră prin tot sistemul mentalului mhm. 3D. Elena, observă acum în câmpul astral sunt emoții vechi provocate de programele vechi. Da, sunt peste tot. Adică nu mai sunt în minte. Au rămas deșeurile prin corpul fizic ca vibrații Mhm, separate. mhm. La 3, spune lui Carmen să-și extragă toate emoțiile destructive provocate de programele vechi din mental. La 3, 1, 2, 3. Da, și le trage din tot corpul, de Mhm, peste tot, în mhm, special aici în roata, așa zis plexus solar, dar eu văd mhm. ca o roată care acumulează și legată și le trage prin roata asta și le trage în afară cu mâna energetică. Acum, Carmen formează din vibrația sursii primordiale o sferă energetică. Unu, 2, 3. Și contopește această sferă energetică de vibrații înalte cu aceste emoții joase frecvențional pentru a le sincroniza la 3. 1, 2 și 3 se transformă în antipodurile acestor emoții negative, se fac toate emoții pozitive, s-au Da, transformat. da, Mhm. Acum, toate aceste energii, emoții pozitive, le poate introduce înapoi în acel spațiu astralului de unde le-a extras la 3. 1, 2, 3. Așa, minunat. se încarcă corpul Mhm. frumos, energetic, sfera de lumină. Deci, sufletul deja își extinde energetic pe toate canalele
prin tot mhm, corpul, golurile care erau, emoțiile care erau mhm. negative, se schimbă vibrația cu vibrația lui și deja și-a încărcat și mintea. Acum deschid un flux din sursa primordială care curge peste câmpul energetic al lui Carmen, spală Da, toate rezidurile energetice, toate urmele, amprentele și energetizează la maxim toate spațiile goli, câmpul se lărgește, energia se da, încarcă energia și pe intensifică. margine, da, și pe Mhm, marginea câmpului se încarcă, cum se lărgește, se încarcă pe mhm. ou energetic, se încarcă și la margine și îl căptușește. Elena, mai scanează o dată frecvența reprezentanților lumilor întunecate inferioare din câmpul lui Carmen. 1, 2, 3. Acum deja și le-a strâns. Mhm, Deci e diferit. Deci tot ale ei sunt. E ca o, și le-a strâns ca o energie, e diferență. Deci ea este cu o dimensiune, cu două dimensiuni mai sus și energia asta lumilor întunecate este aici. Dar este tot a ei. Va trebui să o ia, să-și să se uite la ea, îi spun să se uite la ea, să nu și-o lase rezidu sub o dimensiune, că la un moment dat, când își va coborî vibrația, se va lega de ea și iarăși puntea să vă... se va forma și atunci Mhm. și îl trage în sus, se uită la ele, că sunt din toate experiențele care le-a făcut. Și acum Elena, efectiv și le arde, și le arde, da? da? Și e portalul, că portalul, știi cum e portalul, e în legătură cu sinele și e permanent deschis și Mhm, le transmite în sus, a învățat ea. Deja mhm, știe ce să mhm, mhm, mhm. facă, da. O pun să se mai uite o dată și eu sunt aici. Da, e separată total, în totalitate e separată. Observă, se mai află aceste entități care așteaptă, Le sunt în lumea lor. mai sunt în Nu, lumea lor, nu mai este da, accesul, nu mai este accesul. Bine, nu. Elena, te deconectezi de la această frecvență la 3, 1, 2, 3. Acum scanează frecvența dezincarnaților din câmpul de Carmen. 1, 2, 3. Nu mai are, dar știi ce are? O chestie de a... Știi cu ce are legătură cu dezincarnații? Că de a mers aici, a ales Mhm, să vină în 6, are legătură cu sufletele care au plecat de aici mhm. din Acum, sinele de 6, da, din sinele de 6 și au diferite stadii de experimentare în energetic, nu au corpuri fizice, se recunosc și face legătura cu ei din partea de jos, nu o face de aici, mhm, mhm, din mhm, 6. mhm. Elena, la 3 îl invităm în fața noastră pe tatăl, pe Carmen. 1, 2, 3. Da, Îl vizualizezi. da, a venit Obs- aici. Observ, este o punte de legătură. Da, știi de ce este puntea? Că este din același sine Hmm, și fac puntea de jos. punte de Da. jos. Deci formează recunoașterea pe puntea de jos și rămâne Dar observă, cine ține această punte la nivelul de jos? Este Carmen sau reptilieni. Nu, reptilieni? reptilienii deci prin frecvența care o păstra, Mhm, reptilienii o țineau și prin el.
Mhm. o țineau puntea. Și atunci ea, ridicând-te în 6, la a făcut invers legătura și e ca și o conștientizare. Deci nu mai e pe nivelul frecvenței a treia, minus, văd Mhm. că ești -5 și Minus. uh, văd arată linia din trecut, cum făcea legăturile. Și atunci sinele de 6 i-a arătat că i s-au desprins din experiența asta și când vrea să facă legătura cu el sau cu orice, să meargă în Elena, sinele. îi spui lui Carmen să-și manifeste această legătură la nivelul înalt. Tatăl ei să facă o punte de legătură. 1, 2, 3, a format. Da, și s-a ridicat Acum, în 6. acum, să-i Da, spun lui taică său să facă o comparație dintre aceste două puncte, punți, cea de înaltă și cea joasă. Observă o diferență? El da. Poate că dorește, sunt dorește să excludă cea negativă? Da, s-a exclus că i-a spus când vrei să ne întâlnim sau să facem legături, O noi facem prin facem cea parte, înaltă. da, da, Da. noi suntem din același sine și putem să venim aici. Putem, și Carmen îi arată și noi, putem să o facem și mai sus, nu Mhm, acolo. mhm. Oricum, Carmen îi poate lăsa Da. tatălui ei o informație că îi va transmite toate informațiile legate de purificare un pic mai târziu, la finalizarea procedurii de purificare. Da, dar s-a întâmplat o chestie, rămâne Da? aici, a rămas aici, nu se mai duce și va avea experiențe de vibrație mai sus din Mhm, Matrix. Deci nu mai este pe navă, în mhm, nucleul ăla a reptilienilor. mhm, mhm. Minunat. Bine. Elena, mai scanează odată această frecvență a dezincarnaților, mai vizualizezi careva legături, careva punți. Nu mai sunt nici cu mama ei, nici cu... Erau legături mai mult mentale ca atunci, Mhm, dar că se putea intra pe frecvență, fiindcă pe planul mental. Dar nu mai sunt, nu mai are legături. Văd că are legături doar linia genealogică, dar mhm. nu Bine, dezincarnații. da, bine, oricum o să transferăm informația mai Da, spre sfârșitul da, da. sesiunii pentru Eu arborii spun, da, genealogici da. a lui Carmen. Da, eu Mhm, spun ce este acum aici ca să înțeleagă și o mhm. simte asta. Oricum, Carmen a înțeles că atunci, în momentul când este o încercare de a face legătură, să o facă doar pe nivelul superior. Da, Mhm. Să nu permită nivelul inferior. Bine, la 3 te deconectezi de această frecvență a dezincarnaților. 1, 2, 3. da. Acum scanează frecvența tuturor loviturilor magice negative din câmpul lui Carmen. 1, 2, 3. Atacurilor de magie neagră. Da, atacuri de magie neagră. Uh, nu mai sunt acum. Au fost, dar le are departe, dar nu și le ars. Tot așa. Nu sunt jos, mi-arată imaginea că sunt în lateral, se uită la ele din față. Va trebui să nu mai sunt în câmpul ei, dar va trebui să le ardă. Încă nu și le-a, doar și le-a dat la o parte. Nu mai sunt nici în minus, în antiunivers, și și le-a ridicat în plus, în nivelul de plus și le-a pus ca într-un nor energetic
și se uită la ele. Mentalul n-a vrut să, nu l-a dat la o parte. Adică nu a putut să-l ardă cu totul, fiindcă Vrea să-l era legat de conștientiz, da. vrea să conștientizezi ceva din informația asta, din loviturile magice negative? Uh, nu, dar mentalul era atât de A, acum este erodat, posibil? da. Se mai opune mentalul arderii acestor energii? Nu se mai opune, nu, Bine, la 3 deschid un portal de dezintegrare. Unu, 2, 3. Carmen poate arunca aceste energii, da, loviturilor magice negative în portal la 3. Unu, 2, 3. Închid acest portal la 3. Unu, 2, 3. Așa. da, Mai scanează da, odată această frecvență la da, 3. mă, 1, 2, 3. da, și le-a ars cu toate și le-a dus Mhm, sus în sus și îi spun să fie atentă pe mental, să nu se mai conecteze nici în gând cu ele, că ele nu mai sunt, să nu mai reformeze punți. mhm, mhm. Și Da. arăt bula ei energetică când și le face arderea și vindecarea doar în bula ei energetică. Mhm, mhm. Bine. Te deconectezi de această frecvență la 3. 1, 2, 3. Da, Elena, da, scanează cu frecvența tuturor chipului, implantului, convertor de energie de orice tip și de orice scop. 1, 2, 3. nu, nu mai sunt. Nu mai sunt. Nu mai sunt. A rămas doar, ele nu mai sunt fizic, rămăsese vibrația lor în Sunt careva mental. reziduri în mental. Da, rămăsese mental în vibrația lor. Mhm. Bine, la 3 deschid un flux din vibrația sursei primordiale. 1, 2, 3. Se spală câmpul, Da, mentalul, emoționalul, de toate da, rezidurile energetice, toate amprentele, urmele programelor da, negative. Mhm. 1, 2, 3. Așa. da, Acum, te deconectezi de la această frecvență la 3. 1, 2, 3. Acum scanează frecvența tuturor entităților parazite, astrale, fără inteligență sub formă de larve și alte parazite astrale. 1, 2, 3. Ce știu. sesizezi pe această Da, frecvență? în plexul solar văd, aici în roata asta, era activată permanent de mental. Deci în momentul când derulează mentalul, roata asta se activează, se rotește cu viteză, deci când se rotește în sensul acelor de ceasornic se face aurie, când e activată de mental se rotește invers și atrage, e ca o atragere de frecvență joasă. Mhm, Și aici era ca o dualitate în ea. În urma sesiunilor care le-a făcut și-a mai corectat din interior, nu le primea în interior, dar mentalul, derulând, uh, le aducea aici în față și partea interioară, sinele ei și sufletul le respingea. Era ca o, permanent ca o, și este aici în partea dreaptă a ei, aici se acumulau când mentalul începea să deruleze, se inversa roata și aici în dreapta, în zona asta din dreapta le acumulă. Și e ca o, cum să spun, știi cum se face, știi când se rotește și se adună ceva pe mhm. ca o panglică așa și nu este băgat în interior, este pus pe frecvență ca o bucată de panglică în afară. Și este aici în dreapta, în afara corpului fizic. Elena, își dorește Carmen Da, în conștientizat. momentul cu conștientizarea pentru a putea activa orice program mental doar prin
cercetarea preventivă a sufletului ei pentru o conlucrare sincronizată la orice Da, știi ce program face? care se Da. declanșează. Da, știi ce face? Nu se mai duce. Deci când pleacă din mental, să nu se mai ducă direct în roată, să meargă direct. Da, în Prima dată ai suflet, suflet. pentru a sincroniza, pentru a Da, primi, da. Să mhm, nu mai meargă direct a în roată. conștientiza Da, cât e de important sincronizarea cu sufletul. da. Și se A produce ca trei, o purificare în corp. mhm, sincronizăm această programă nouă. 1, 2, 3. Da. A, Vizualizează sau scanează încă o dată această frecvență a da, tuturor si, entităților parazitare din câmpul ei. 1, 2, 3. da. Uh, da, le-a scos afară. Le-a scos Deci afară. s-a inversat sensul de rotație. Mhm. Și le-a scos afară, dar scosându-le afară le-a și ars și le-a dus în portal. Și purificarea asta am impresia că în corpul fizic dă senzație de, eu așa văd ca o senzație de urinare. Aici e o Foarte bine. purificare pe nivelul apei, pe Foarte nivelul bine. frecvenței apei. Mhm. Mhm. Bine. Elena, la 3 deschid un flux din vibrația surse primordiale care curge peste câmpul și purifică de toate rezidurile energetice Da, străine în da, câmpul ei. 1, 2, 3. da, Așa. da. Elena, De senzorii ăștia da. Uh, mai, senzorii ăștia când se activau invers, formeau frecvențele astea joase, paraziții din exterior cereau în fizic, cereau și alimente mai grosiere, alimente mai Mhm. așa, um, anumite tipare. Și cred că pește, văd, consuma, era frecvența peștilor, mâncarea de pește. Și carne, dar nu conștientiza că era prea grea, dar peștele. Mhm. Da, Elena, din care cauză hipertensiunea la Carmen? ocolea traiectul inimii. Din minte pleca direct în plexul solar. Și atunci se producea diferența de frecvență. Mhm. Ocolea nivelul Mhm. Mhm. sufletului. Observă cum mai este această. Nu, nu, nu mai Mhm. este. Dar permanent în fizic să fie atentă din mental să fie atentă pe direcția asta. Când mintea începe să o ia, să deruleze vechile din mental, că asta Mhm. este, până se metabolizează, să coboare nu în stomac, să simtă în stomac sau să simtă frecvența inimii, adică să nu fie ca o frustrare, o frică sau să coboare efectiv în zona pieptului, în inimă, în zona pieptului să simtă frecvența sufletului și frecvența ei, frecvența vibrației ei ca ființă, Elena, să se liniștească pe ea. mhm, Da, extrage ADN-ul lui Carmen la 3, 1, 2, 3. Are. eu îmi pun aici, le pun pe două Mhm. linii.
În partea stângă are ADN-uri multiple prin experiențe. Mhm. Hibridizări. Da, hibridizări și ADN-uri multiple nu mai sunt active, doar active energetic, a rămas ca tipologie și se făcea ca un impuls și este ADN-ul original ca o frecvență de lumină, dar e o vibrație teribilă. Și spun să... Își dorești A, da, o sincronizare da, a codurilor ei cu codurile inițiale din sursa primordială. da, le unește una peste alta, le asimilează și anulează ADN-urile lor și asimilează experiența și informația, dar nu rămâne cu frecvențele energetice ale lor. Asta e experiența ei prin lumi, dar nu și frecvența uh, Mhm, mhm, corpurilor și hibridizorilor care le-a avut. Și se face din spirala asta de lumină cu experiența ei din spirala de lumină originală care este ca o, așa zis, ca o, un fir de lumină, așa să zicem, ca o țeavă de 10 mhm. de lumină, se face ca un portal de cât corpul omenesc, așa, mai normal. Deci și adună toată și se aprind, deci mărește codurile originale și le mărește. Ca un portal s-a făcut. Elena, la 3 sincronizăm aceste frecvențe, aceste coduri inițiale ale ei cu codurile din sursă. Da, 1, 2, 3 da, sau da, și-a făcut portal până la corpul fizic pe ele. Că a zis că aici e important pe corpul fizic, aici am cele mai mari rotări la corpul fizic. Și partea sinele ei, partea ființa ei e deasupra prin portal, urcăm sus cu ea până mhm, în, în sursă. în sursă, dar își lasă portalul deschis, puternic pe corpul fizic să corecteze erodările puternice, mai ales din mental și corectarea la nivel magnetic. Deci, se explic magnetic, se formează, știi, energia aia, știi cum e sufletul, permanent ca o baterie magnetică de lumină și își Mhm. corectează impulsurile, e ca și cum se trezește inima. E, se trezește inima din vibrațiile în vibrațiile distorsionante și face o trezire și începe pulsul ei în vibrația sufletului. Elena, de unde își trage calea spre Terra, Carmen? Din ce civilizație este? Calea spre Terra, din ce civilizație a venit? Da, Din Andromeda a venit. din Andromeda. Este singură pe Terra Nu, sau mai are? a venit cu navă tehnologică. În legătură uh, o înțelegere cu reptilienii. Care a Do- fost conlucrarea cu reptilienii? A fost De a, de a um, putea adapta tehnologia pe Terra. O tehnologie, cum se zice, spațială.
așa mhm. zis, să o aducă și să o monteze pe Terra, să poată să trecă spațiile uh, Terei electromagnetice. E ca un studiu format împreună. Elena, Uh, această decizie de a fost a aia ei sau a fost o decizie nu a ei de a conlucra cu e, reptilienii? e o decizie care se făcea atunci, De așa colectiv? lucruri. Da, de aia are o minte puternică și lucrează mental. O afectează într-un fel sau altul această decizie luată Da. până a venit pe Terra? Da, o afectează că rămâne aici. Este ca când a coborât în vibrația terei și a schimbat, adică i s-au, chiar dacă erau în capsule din astea specializate, Mhm. vibrația este diferită, a, sunt anulate unele percepții, adică sunt obturate și întrerupte multe percepții, multe simțiri, multe informație care o aveau ei și atunci ușor, ușor intră știi, cum vorbești cu cineva, tu ești sincer și faci proiectul așa și ai așteptări așa și celălalt îți vorbește într-un fel, dar în spate intenția lui e diferită. Este diferită. Are careva impact lucrările care le-a efectuat Carmen pe Terra asupra ei? Da, Negative. și fiindcă și Mhm, tehnologia aia care o folosesc acum reptilienii în subtil au legătură cu ea, mhm, ea și le mhm. cunoaște. Ea și le... Carmen își dorește să-și transmită ei informații despre acest lucru până a lua decizia Da, de a veni pe Terra cu scopul de conlucrare cu reptiliene. da. Mergem la 3, în acel spațiu, în acel... Nu, mergem în Andromeda, în momentul Păi da, când... da, mergem în acel spațiu și timp când ea ia decizia, până la decizia de a conlucra cu reptiliene pe Terra. Da, Mhm. se înțelege că ei se cunoșteau, se Da, știau, se cunoșteau, dar din alt punct de vedere erau da. conștienți cine sunt, cum Să sunt. știe toate ce sunt în umbră, toate ideile reptilienilor din umbră. La 3, 1, 2, 3, Da. o vizualizezi, Da, cum și arată, este un numadoid foarte frumos. Are părul. este De aia îi mascul, place să, da, de aia îi place să se, are, e ca o, cum să spun, ca o informație. Are părul roșu și ochii părul roșu. da, Mhm, cristalin, un corp musculos, a zice, mai mare, musculos, frumos mhm. și piele albă. De aici are informația și să-și aranjează părul și capul, așa cum am văzut în fizic. Așa se Elena, simte. mhm. Și mai face o chestie. De aici, când își conectează linia, în timp nu o să mai funcționeze tehnologia asta. Era abia folosită și pe baza ei energetică. Da, oricum, aceste lucrări au avut impact negativ. Da, da, corect. Transmitem, Da, Carmen își transmite informația ei, este sesizată că este ea, da, da, mhm. Își poate transmite informația. da. Cum Corectează linia. cum Uh, reacționează? uh, Fiind foarte conștientă, informația deja a primit-o. Mhm, Primea impulsuri când a început să facă mhm. Avea sesiuni, dar n-a ajuns, dubii dacă, dar mhm, n-ajunsese, era, ajunsese porțiuni de informație, dar nu în mhm. totalitate, nu venise Nu aici în ansamblu, da? să Mhm. corecteze toată linia.
îi pot transmite și eu ei informație da, despre toate da, modalitățile de experimentare pe Terra. da. Bine, la 3 o să ating fruntea ei și o să transmit toată informația care o socot. Aici nu vrea să-i transmită, să-i pui mâna pe frunte. Bine, Aici e liber. da, Spun cum vrea să o facă. da. E conștientă Îi întind mâna și, și dacă poate da, atinge mâna da, mea, mhm, nu, că se dă mână în mână sau se predă informația ca un, știe, ca un fișic. ca un, mhm, prin un purtător de informații, da? Da, Pentru un da, dispozitiv. da, Bine, dorește să facem schimb de informație? da, da, Bine. La 3 urmez un hard disk, da, mhm, de poate lumină, și el da, forma, de da, asemenea, o informație care poate să mi-o livreze mie. Și la da, 3 facem schimbul de informație. Unu, 2 și 3. La 3 fiecare poate scana această informație dacă nu are părți da, destructive pentru fiecare da. din noi. Unu, 2, 3. Și le asimilăm aceste informații. Unu, 2, 3. Sincronizăm aceste Da, informații pe da. linia temporară în trecut, prezent și viitor. Unu, 2, 3. La 3 ne luăm rămas bun de la Carmen și Nu suntem mai mai... face o chestie Ce? de aici și deschide, își deschide al treilea ochi puternic ca un cronovizor prin Mhm, timp. mhm. Așa zis, cronovizor, dar este o capacitatea de a, Capacitatea ei, da? da, Mhm. da, Minunat. și îl desface exact până unde este în corpul fizic Acum, și mult da? mai departe în sus, da, Dorește să ne livreze așa informații cum putem da. și noi cu De, cronovizorul. De aia, dar nu este, eu zic că este ca un cronovizor, că Da. este în timp și în spații. Mhm, mhm. Dar asta găsesc cuvântul potrivit, dar nu Da, da. este, Nu este identic, adică da, ideea da, nu este similară. da, Mhm, nu este mhm, ideea, este prin timp, fiindcă ei sunt tot societate, acolo sunt o civilizație tehnologic-spirituală, mhm. Dorește să puternică. facem schimb de informații și pe... Le-am făcut, da, Aha, bine, peste minunat. tot, La 3 ne luăm rămas bun de la Carmen și suntem aici și acum. Unu, 2, 3. da. Așa. Era Elena, tot în mhm. dimensiunea 6. Câte încarnări are pe Terra Carmen? În totalitate, că văd că Da, a fost și separată, a avut mai multe încarnări deodată, a fost și spartă, că de are acțiunile um, astea de stările de furie și de nervozitate, de mhm. acolo se Dar trag. scanează, s-a modificat ceva Da, să după, modifică, da, după schimbul de informație? da, da, e ca o întregire a informației și conștientizării. Mhm, S-a pus și asta s-a pus, a arătat-o că s-a pus pe codurile ei genetice originale. S-a integrat toată. Și toate încarnările cu separări cu tot și a fost pusă bucăți în alte corpuri. În totalitate a fost 10 milioane. 10 Da, milioane. 10 milioane, nu vorbesc de încarnările fizice. Mhm. Și unde a fost folosită ca aspecte și ca 10 milioane. De când este pe Terra? De la a venit din De la formarea Terei sau nu mai târziu? după ce când au venit reptilienii, că prima dată au ajuns aici insectoidii, văd, Mhm. pleiadienii
și după aceea au avut acces reptilienii, știi, când au avut acces reptilienii, când deja erau corpurile maimuțoid-umanoide și aduse tot pe altă civilizație din Andromeda. Și Elena. Mhm. este un singur continent, tot pe la început. Gondwana? Gondwana, nu, așa zis Pangea. Pangaea, da, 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 da. Bine, Gondwana deja era al doilea da. continent. Mhm. Elena, întreabă partea subliminală a lui Carmen. Vrea să mai păstreze linia temporală veche? Nu mai este. Nu Doar mai a este. conștientizat Mhm, toate aspectele în care a fost mhm, folosită, în toate, a fost folosită și pusă și în statui eu vorbesc de toate mhm, mhm. aspectele. Bine. Elena, scanează-i casa ei la 3, 1, 2, 3. Sesizezi ceva neobișnuit în casa ei? E o puternică energie, mi-o simt în piept ca o agitație. Mă uit în Ce jos. provoacă această... E, bine, aici sunt energiile, e conștientă, prima dată luăm energiile și le Mhm, analizează și le arde mhm. cu totul și Spune că a le poate familiei. transforma, le Da, poate transforma, da, prima dată le transformăm astea să fie conștiente de ele și după aceea acum ne da. uităm Mhm, unde este locul, unde este plasat vibrația de sus, vibrația de jos. Prima dată scanăm în jos, mhm. forăm în jos, este pusă ca pe un pământ maro și în jos este negru, este de desubt, vedem Ceva baza, anomalie? da, anomalie, baza draconienilor și este petrol, acolo formează petrol. De desubt este aici în stânga. Au o tehnologie care din căldură, minerale și apă formează petrol. În timp vor fura pentru petrol în zona asta. Și este exact baza de sub casă. Mai încolo se vor găsi petrol, Mhm, mhm. lucrează la formarea de petrol și minerale de stea pe bază de petrol. Este o tehnologie aparatură foarte mare, frecvențională și de aia e și cum casa se menține forțat. Mhm. E pe frecvența Cum o diferită. impactează aceste energii? Îi stimulează, îi stimulează Agitația? mentală, da, mentalul, A, mentalul mental, stimulează. da, foarte mult îi stimulează Mhm. mentalul și Întreabă, plexus solar. da, întreabă partea subliminală a lui Carmen. Își dorește o protecție să-și formeze? Păi acum am văzut și sus deasupra sunt navele, că ei stau normal când Mhm. Stau se, deasupra da, locului ca unde să vor... da, da, că ei conlucrează și sunt portale peste portale și Mhm. mai încolo este un portal foarte mare. Văd ca Întreabă pe și Carmen. Își clădire dorește și o, o, o izolare, o bilă uh, de izolare energetică cu protecție maximală? mm, uh, asta poate fi atacată. Ce văd, ce percep și ce simt. Să și cum suntem la nivelul ăsta, chemăm Terra. Terra, fiindcă ea este ca suflet, experimentează aici, ea vrea să îi și spun și dau informația să lucreze cu vibrația
originală a mamei Terra și să cheme bucata de suflet care a fost uh, luată de aici, din mama Bucata. Terra, da, și e Mhm. din experiență, e, e pusă, e pusă într-o clădire la aparaturile lor tehnologice. O facem conștient. Um, Aici vine mama Terra, face legătura cu partea ei de suflet. Se deschide portal din sursa creatoare cu ea, se reface forma ei, matricea ei originală în locul ăsta. Casa este exact uh, pe asta, cum și e asta de la stup, de la forma asta hexagonală. Mhm. Așa, și este legat direct cu sufletul și cu energia mamei Terra Mhm. și frecvențional este la frecvența energiilor matricilor originale. Uh, și ușor, ușor se așează partea sufletească z- a Terei, este ușor, ușor retrasă din corpul fizic, dar nu imediat. Își lasă să-și facă experiența, dar schimbă, nu mai văd la pupitrele lor. Elena, cine a luat decizia de a face petrol în zona asta? Păi au nevoie. Au nevoie Au nevoie de el în tehnologii draconieni și reptilieni. draconiene, dar cine a Și ales? Fizic, cine a ales? Este legat de careva structuri, pe tehnologia lor, pe mașinării, că au nevoie în dimensiunea a treia fizică, au nevoie să funcționeze dar pe frecvența lor. acest loc este ceva deosebit? Nu este deosebit. Au putut să... Asta întreb, cine au luat? La trei îl vezi pe cel care proiectează, care e decizia de a face în locul ăsta. Păi ei avea cu Satan. Și este parte luată din Terra, e schimbată Mhm, frecvența și ei pot face ce vor. Și au instalat frecvențele lor, mhm, așa, și o au coborât-o sub minus, deci în minus, deci e frecvență pe minus energetică, frecvențele lor, și ei pot să transforme energie, pământul terei și tot ce are Terra aici să o transforme în petrol și în minerale grosiere. Pot să transforme inclusiv, dar nu pot aici, în cea mai joasă frecvență este uraniu. Dar nu pot transforma aici. Aici numai petrolul. E mhm, cel mai jos. Cum se zice, aurul negru. Dar e aurul negru e minus, că de e mhm. și negru. Care sunt acum influențele asupra, S-a schimbat în total vibrația. s-au schimbat, da? E ca și cum mama Terra și-a mai aliniat o bucată Mhm. și-a mai vindecat o bucată, un hexagon și o bucată de suflet, că a făcut-o conștientă prin noi. De aia și sunt atâtea suflete, că eu văd că sunt multe, sunt câteva suflete care întrețin vibrația respectivă prin frecvența impulsivității, furiei și experiențele ca într-un război energetic între suflete și ei. Bine. Elena, deconectează de la aceasta, a 3, 1, 2, 3, și mergem la 3, la locul unde activează Carmen, la serviciul ei, 1, 2, 3. Acolo nu mai reptilieni, văd reptilele peste tot, de sunt în corp fizic, le văd cu cozi, sunt ăia cu picioare scurte și cu cozi lungi. Îi văd în energetici, deci e o instituție reptiliană. De aia și energiile respective sunt așa și
nu poate, de multe ori nu e conștientă să aibă o protecție. Și aici e, Elena, ți-am comunicat eu ce fel de instituție este asta? nu, eu văd Spune ce reptilele. instituție. Spune ce instituție, nu te rușina. Eu văd că activează pe ce văd în astral, Mhm. activează pe tehnologie și spionaj. Și Eu asta, eu asta văd. Și deci este o tehnologie care, aparatură care în energetic o văd. O văd reptilele cum se mișcă, le văd la astea uh, și știi cum extrag informația? Coborând vibrația oamenilor și citesc câmpurile. dar Câmpul a căror oameni? sufletelor. Nu a căror oameni, a sufletelor. A sufletelor. Deci care au energie și le dejoacă planurile, dorințele. Observă care e activitatea lui Carmen în această instituție. Le însuflă și ea? Extrage și ea informație? Nu e în război cu ei, de a Ea e în avea război cu stările. ei? Da, a intrat în război cu ei și nu știe să... Încă n-a învățat. Uh, Să încă fie nu... câștigătoare? Da, nu neapărat câștigătoare, să aibă, să fie conștientă de ea și de vorba de încărcarea liberului arbitru aici. Uh, pe ea să nu mai fie, să folosească ceea ce poate face, să folosească date, uh, ce poate face. Am văzut o chestie. Ce poate face datele care le folosește, să nu se mai ducă în AI și în toată sistemul lor, să nu se mai ducă încărcătura energetică de la nivelul sufletelor care sunt, să este o tehnologie care nu ține de matrixul lor. Să meargă prin sistemul lor, să se ducă în tehnologia respectivă. Ea poate face asta și în sistemul lor să meargă efectiv doar informația lor. Atât. Nu fără încărcătură energetică, nu informația care este a sufletelor. Să meargă efectiv în tehnologia să o folosească, să învețe să o folosească ființele umane liberi, ele între ele. Fără a atinge, fără liberul arbitru Da, de a să le se separe încărca. informația. Și a zis că aici nu puteți să-mi știți că ați încărcat și îi spune, e fața acolo, reptilele, și se face, știți că ați încărcat liberul arbitru, punctul vostru de aici este forțat, voi nu aveți mie ce să-mi faceți, știți că eu am vibrația, le pune în vedere. Sunt conștientă de vibrația mea, sunt conștientă de ceea ce sunt conștientă de ce este Terra, cum am văzut originea ei și dacă voi nu acceptați lucrul ăsta, știți că veți fi în momentul când mai încălcat liberul arbitru pe ce ține de mine și de astea, de ceea ce fac eu și ceea ce știu să fac, vă puteți fi și arși și expulzați și trimiși în sursă toți, toată pleiada. Cum se Fiindcă poate eu devii conștientă. proteja de șefii care... E vorba de conștiința ei, de puterea interioară și conștiința ei și să nu mai fie mental, să se conecteze cu ei, că ei lucrează la nivel mental aici. Este posibil această Așa? conlucrare cu ei fără a Păi, fi afectată? păi După tocmai asta, purificare? da, tocmai asta este. Să Mhm. nu mai coreleze de ei, să primească informația ei, să fie în primul rând când pleacă la muncă,
așa zis muncă, să fie conștientă de puterea ei, de capacitatea ei, de integritatea ei, de ceea ce este ea și ceea ce sunt ei. Ei au venit să folosească informație și ea a venit să facă, să devină conștientă așa cum era de unde a venit Mhm. din, din Andromeda. Și le și spune, știți ce ați făcut, acum sunt conștientă în totalitate, cum ați format păcălelile și le arată liniile, ei în exterior linia. Credeți că nu știu? Și deja încep, știi cum e? Energia lor, reptilele astea, nu mai s-au micit. Deci nu mai sunt mari deasupra lor. Deci ea îi vedea, era la nivelul lor aici. Acum deja s-a inversat și ele sunt aici. Energia ei și ca energetica este mare. Nu mai au, nu mai au curajul, fiindcă în momentul când au pârghii de a folosi mentalul, de a o pârghii de a folosi un suflet, uh, ei sunt mari, îi vezi mari. În momentul când tu devii conștient de tine, tu te faci mare cât vrei, că ai conștiința totală de sine. Și atunci tu ca energie între podea și ești mai mare. Ei sunt în spațiul ăsta, nu pot, că ei se lovesc, că sunt fizici, nu pot să facă mai mari. Și atunci se schimbă polaritatea. Deci nu mai pot să mai, dar să devină conștientă de ea în interiorul ei aici, să devină conștientă ceea ce este ea. S-a văzut în energetic, s-a văzut în astral. Să nu pună mintea prima dată, să se pună aici. Dar acum ea doar este în bun acord cu sufletul, mintea. Da, da. Și s-au negrit reptilele astea să fac mici. Erau, știi, chipurile luminoase, mari, o energie deasupra, așa, și corpurile foarte bine structurate. Deja nu mai s-a schimbat. Elena, scanează starea fizică a lui Carmen, vizualizează care sunt, care sunt starea ochilor ei. Păi erau puse pe ei, știi, cum sunt ochelarii ăia mici, cum erau lupele dinainte când se puneau, Mhm. cum se puneau așa, Pensine sau cum se da, numeau? da, da, doar pe pupilă aici să vadă. Pe pupilă? Mhm. Da, da, când se uitau cu ochianul ăla, când o Mhm. puneau aici în față și se uitau ca lupa. Dar ăstea și le-a dat acum la o parte, ușor, ușor. Mai, Uh, mai este astigmatismul pe care îl avea? uh, Fizic, da, mai este acum. Dar dacă își corectează energetic și a transmis aici, și-a desfăcut celula fizică, că s-a format energetic partea aia din Andromeda și este mărit aici și a primit-o, uh, astigmatizul și îl corectează. Și ceea ce seara, ca să își ajute ochii fizici să pună seara comprese, uh, Calde pe ochi? nu cu tincturi sau plante, să-și pună ulei de sustan în vine și uh, ulei de susan și ulei de ricin, să-și pună comprese să stea cel puțin 10 minute până la o oră. Trebuie să le maseze în
Nu, Mult rapid sau... și îl pune ca o compresă ușoară până să îmbibă și pe ele pot să facă masaj. Și înainte de culcare și ea întotdeauna să-și pună grăsime naturală, ulei de susan, ulei de ricin. Uleiul de ricin, apropo, ulei de ricin în fizic nu stră ochiul, calmează foarte mult ochiul. Ulei de floarea soarelui presat la rece, uleiul de susan presat la rece, mai îmi vine uleiul de jojoba și de migdale, uleiul de nucă de cocos, dar uleiurile naturale, fără să fie hidrolizate, doar trecute prin sită, filtrate, presate la rece. Deci în momentul când își moaie partea fizică și moaie cu uleiul, fac e partea asta de ontozitate și atunci ușor hrănesc nervul. Poate își pune și vitamina A. Vitamina A extrasă din uleiuri, o văd de extrasă din uleiuri de floarea soarelui. Pusă picături multe și făcute masaj, în special seara înainte de culcare. Bine. Elena, te plasezi la spatele ei, vizualizează care e starea și respinării Da, în erau partea atacuri, da. Văd statul pe scaun, văd reptilele din spate care îi puneau permanent mâinile și fizice și energetice, care îi reglau vibrația tot timpul pe vibrația lor. Că eu văd în instituție, văd în așa și uh, o fac atent aici să nu iese din sfera ei energetică când stă pe scaun și căptușită cu lumină pură, vibrație înaltă, să nu mai aibă acces. Ne uităm în nivelul fizic, mă uit în fața ei, se întoarce cu spatele și s-au format ca la animalele fizice dure, s-a format țesut dur, fizic. Și asta, um, spunem fizic, reglarea stării mentale, adică să nu mai fie permanent într-o stare de agitație permanentă, să nu mai să genereze neurotoxine care formează osteofite. Apropo, osteofitele au vibrația reptilelor, că formează crestelele a reptilelor. Așa, osteofitelor degradate. Nu o, celulele osteo, care sunt moi și cartilaginoase, care au frecvență, care au legătură cu frecvența umană, cu a sufletului, corectează energia asta, să facă gimnastică, să bea multă apă și ce îi ajută la reformare, îmi vine, văd vitamina C, îmi consum mai mult cu apă. Elena. Te deconectezi de la aceasta, a 3, 1, 2, 3, Da, chemăm la 3 pisica Goldie a lui uh, Carmen, 1, 2, 3, vizualizează. știi cum a apărut? Sunt mm, imaginea, știi, care vedem noi pisica curentată, aia care are, Mhm. Părul adică mi arată în energetic, agitat. da, da, că în atât e preia energiile, toate stările și energiile,
decât de cele mai, așa mi-arată energetic, e ca și curent plată. Adică sunt prea multe. Sunt prea multe. Sunt prea multe pisici? Nu, prea multă energie Prea multă energie. de vibrație ei mentală. O preia energie de la... Da, de la ea, da. Mhm. Și îi se așează foarte mult aici, de aici, îi se așează în poală și îi transmite nu că e rău sau că e bolnavă, îi transmite ca o avertizare pentru ea, că la un moment dat vine timpul când nu va mai putea, că vine timpul ei să plece. Din ce cauză a fost adusă ei, cu toate că avea un pisoi, avea altă, Ea a venit pe vibrație, ei se cunoșteau, o cunoștea. a venit-o, ea a adus-o Da, vecinii. uh, da, i-a adus-o, dar mhm, s-a cerut să vină aici. Nu este implantat. Acum nu este implantată. Pisicul celălalt văd că este mai, îl văd într-un colț. El nu poate prelua toate energiile, cu Nu toate le că e iubește, pre... nu, nu este energie Scopul masculină. este benefic pentru Carmen la această pisică? Ea este cea care Da, purifică, preia da, din energiile da, da, ale dar ei sau ale locului. tot, că Mhm, el, energia generată de ea din spațiul ăsta, care am văzut-o atunci, când am separat energiile ei cu energiile care erau și mhm. energia asta o preia. Dar din ce cauză a fost mușcată de câine această pisică? Păi tocmai de ea a fost mușcată, că câinele respectiv nu e gerber, Mhm, adică e entitate, nu e uh, câinele ăla din când în când mai intră entitatea gerber mhm, în el, mhm, că îi se schimbă, să fie atentă dacă îl cunoaște, că văd că îl cunoaște pe câine. Să fie atentă la el când e entitate și să fie în momentul să când nu o îl vede. provoace. Da, și nu să nu-l provoace, în momentul când încearcă să atacă, să atace, să devină conștientă ea și să-i spună: ai grijă că dacă ataci și cobori vibrația, îi arată ce poate să întâmple cu el. Mhm. Elena, te conectezi de la ceasă pisică la 3, 1, 2, 3, la 3. În fața lui Carmen apar doi arbori genealogici. Da, 1, 2, 3 sunt arborii, unul pe linia mamei și altul pe linia tatălui. La 3, da, la da, 3, Carmen formează un vas în mâinile ei. 1, 2, 3. La 3 deschide un flux din sursa primordială care umple acest vas cu energiile vibrației cele mai înalte. 1, 2, 3. La 3, Carmen informează această mm, e- energie care a curs din sursă cu da, rezultatele în vas, da, acestei sesiuni de purificare. De asemenea, o informează cu dragoste, cu bucurie, cu toate emoțiile cele mai pozitive, da, cu se, mulțumiri da, se aprind, din partea ei către ambii arbori, pentru că le-a da, permis să experimenteze în acești doi arbori genealogici și toarnă la ambii copaci, la rădăcină, aceste informații, aceste energii înalte, la 3, 1, 2, 3, da, se schimbă culoarea, dar mai face ceva. ce mai face? Se pune în mijlocul liniei și merge, se pune în mijlocul arborilor luminoși acum Mhm, și se uită la linia ei, pe linia ei mhm, genetică în față, cu sufletele și ființele care mai sunt legate de ea.
transmite lumina energetică, Mhm. își trage linia genetică prin lumină, deci le-a luminat toate, a ars toate experiențele negative, își trage linia și lasă sufletele libere să experimenteze, să rămână doar cu atât. Mhm. Asta este linia ei personală și și-a reatras-o în ea, adică nu mai este legat de nimeni. Și pe linie ei genetică era inclusiv legat tatălui. Ideea era și în mai multe etape, experiențe. Elena, ea poate la 3 să unească, să facă o legătură dintre aceste doi arbori, atingând un arbore cu o mână și alt arbore cu altă mână. La Da, 3, 1, 2, 3, așa s-au sincronizat energiile pentru da, a și o fi o... transmit, da, Mhm, transmite în ei fiecare să-și facă din arborul ăsta genealogică, văd și încrengături cu alți arbori, să facă și la fel. Mulți dintre ei mhm, au făcut, mulți dintre ei mai sunt legați, că sunt legați de entități și nu au conștiința că sunt mhm. și bucăți, nu sunt toate suflete întregi. Și atunci e ca și cum s-a dizolvat, nu mai e în totalitate arborele astea, adică sunt luminate. Știi cum e? Dintr-un dita mai copacul a rămas crengile, o linie ca, ca un copac subțire și câteva crenguțe de lumină. Bine, Elena, la 3, spune lui Da, Carmen să formeze din vibrația surse primordiale o sferă energetică în mâinile sale. 1, 2, 3. Informează această sferă de energie cu toate informațiile în această sesiune, cu da, dragoste, cu bucurie. 1, 2, 3. Acum la da, 3 se expedieze această sferă energetică, aceste informații peste tot pe teritoriul Terei pentru a da informații despre stările ei noi. 1, 2 și 3. Așa. da. Cum arată ea acum? E o sferă mare, luminoasă, conștientă Mhm. de sine, întregită. Elena, la 3. Cu experiența ei genealogică în brațe și o integrează. Mhm. Adică nu mai e legată printr-un fir de un suflet și de o experiență anume pe o linie Mhm. genealogică. Elena, la 3 o chemăm în fața lui Carmen pe sora ei. 1, 2, 3. Da, fiecare Există între ele un nod karmic? a fost, nu mai este. A Văd că fost. au avut o experiență frumoasă, dar cu multe, eu văd, deci nu văd acțiunile, citesc în energetic, sunt nodurile astea negre, adică ca o competiție, ca o disfuncție. N-a fost o legătură, să zici, lină și de iubire să meargă așa îmbrățișate una cu alta. Au fost cu noduri așa. Întreabă partea subliminală a lui Carmen. Ce poate face pentru sora ei? Nu e conștient. Nu E e cu... venită, da, e venită pe altă linie. Deci nu e venită, din experiențele astea a venit pe nivelele de jos Mhm. ca capturată. Îi poate livra informație. Da, îi livrează informații, o pune în brațe Mhm. și o roagă să-și o integreze în ea, în experiențele viitoare, să-și o Mhm. desfacă și să plece liberă Mhm. cât mai cât mai repede, adică să nu mai dureze sute și mii de experiențe. Așa. Da, și-a pus-o și și-a separat-o. E ca o iubire din asta compasională. O văd acum la Carmen.
La Carmen nu mai vine să-i zic că aici e deja mult mai mult. Compasională, înțelege toată asta, a văzut-o. Ea a văzut linia ei cum a venit capturată. Și atunci realizează de ce e comportamentul așa. Mhm. Și producerea de karme joase și cu traume și cu experiențe dureroase și cu... Acum a văzut și a înțeles. Bine, Elena, te Da, deconectezi de la aceasta la 3, 1, 2, 3. Trebuie partea subliminală a lui Carmen. Ce mesaj are pentru Carmen? să fie integră ca și până acum, dar nu în mental, în totalitate. În totalitate. Dar Ea, in- ea are un integritatea, început, da, ea integritatea și-o vedea, dar era în mental. era efectuat doar cu mentalul, da? Da, Vizualizează acum schimbările. da. Nu este, nu se vede, știi cum se arată pe ea, că nu este numai doar un corp, experiență fizică, un corp mental și o intuiție dincolo că este altceva. Este ea în totalitate. E ca și cum suprapune partea energetică cu corpul fizic și este întreagă și integră. Ce vrea să mai transmită pentru partea conștientă a lui Carmen? Cu serviciu și cu locurile. Să fie atentă, să nu mai intre cu mintea, să plece imediat să coboare la nivelul sufletului și să separe experiența, adică, cum să spun, realitatea ei a ei, nu e a celorlalți. Adică să nu mai deschidă cordon energetic, să se ducă până acolo, să prindă vibrația lor. Nu este realitatea ei, este realitatea lor. Asta nu face, e ca un prag fin care nu își dă seama de el. Adică să fie observator, să învețe să fie observator, Mhm. să Elena, observe, să mhm, devină conștient, dar nu este realitatea ei. care este termenul de alchimizare în corpul fizic? Și, Transformarea, mhm. metabolizare și să se liniștească ea pe ea. Toate schimbările care se produc în corpul fizic, să, să învețe să se liniștească ea pe ea, să stea aici. Pot să facă multe acțiuni, că văd că pot să meargă la plimbare, să asculte muzică, orice, să îi distragă mentalul, să nu mai fie atentă acolo sau să stea în fața a ceva, să studieze uh, până la rădăcină. Că atunci rămâne pe frecvența aia. În momentul ăla se desprinde, s-a desprins și se pune aici, ascultă muzică, se plimbă, stă cu pisicile, le observă, schimbă starea din râs în bucurie. Deci sunt chestii simple. Să-i distrag atenția pe care De o pe chestie. mental pe... Da, da, care o chestie când prinde un fir, Mhm, intră mhm, cu mentalul și se duce mhm. și ori intră în calculator, ori studiază în... Nu. Momentul ăla pleacă, se duce în inimă, informația să-i vină nu pe aici, pe frecvența mentalului din matrix, să-i vină de aici și să zică, asta era. Elena, mergi la 3, pe linia temporală lui Carmen, la 3 luni. 1, 2, 3. Cum o vizualizezi pe Carmen? Acum nu mai e așa. A avut un atac și cum îi zice, răpire.
A avut un atac? Da, răpire. Atac a fost la o lună jumate și la 3 luni deja e răpire. Ce fel de atac a fost? Păi a fost ca o criză de plâns puternică și s-au arătat, i-a văzut și era conștientă și la 3 luni deja au răpit-o. Au răpit-o cine? Uh, Eu văd că sunt reptilieni, sunt doi reptilieni și 4 gri. Din ce Că cauză? energetic nu putea, păi să implanteze în mentalul, să-i pună structura mentalului puternic care l-are acum să lucreze cu ei. Din ce cauză i-a permis răpirea? Păi părinții și ăsta nu erau conștienți atât de conștienți și era vorba de linia karmică care și-a semnat-o cu ei în energetic. Partea sufletească n-a mai vrut și a avut văd ca o cădere, ca o problemă fizică, știi cum e, uh, știi, ca o moarte clinică, tipic, așa, a avut o criză puternică. Părinții am văd că e senzația că au o frică de a o pierde. Eu așa Elena, văd în energetic. Elena, eu n-am înțeles. Am mers la 3 luni în viitorul, pe linia temporală al lui Carmen. Eu m-am dus pe 3 luni, la data de 3 luni, Ah, ce, ce a fost în trecut, ce a fost în trecut. Mhm. unde au implantat Te aici. deconectezi de la această informație din trecut care nu mai este. Unu, Da, 2, 3. Mergi la 3 în viitor, așa. la 3 luni distanță, pe linia Ne mai, temporală a lui Carmen. Unu, 2, 3. Cum o vizualizezi pe Carmen? da, e conștientă de sine. Nu e în totalitate echilibrată, dar e conștientă de ce îi se întâmplă, tot mai conștientă. Deci vorbesc din fizic, dar sfera Mhm, ei energetică și încrederea și puterea ei de conștientizare e tot mai mare. mhm. Că am zis, mentalul e erodat și trebuie mai mult timp pentru reglarea mentalului în fizic. Eu văd o perioadă de 1 an jumate. Un an jumate. Da, Elena, fiindcă văd conexiunea fizică în atâta timp reglarea conexiunii fizice în fizic cu toate mhm. sistemele și astea eu le văd într-un an jumătate refăcute. Elena, la 3 suntem aici și acum. Unu, 2, 3. Treabă partea subliană lui Carmen. Își dorește un portal experimental pentru a modifica acest termen. Pe mine experiențe, cum poate să modifice, să micșoreze acest termen de alchimizare. Deja și l-am modificat de acum. Uh, Fizicul nu poate să-l facă mai Mhm, repede. mhm, Că eu văd și ochii, văd și reglarea sistemului electrosenzorial mhm, magnetic pe sistemul endocrin și sistemul nervos central. Și aici asta este fizic, dar în energetic este cu aceeași energie și aceeași sferă de de aici și până la corectarea fizică într-un an jumate. mhm, mhm. Și la 3 luni deja e o corectare, cum să spun, de la 3 luni încolo sunt procesele degradării fizice care s-au format în timp de se refac. Se refac, Da, clar. Bine, Elena, te deconectezi acum de la acest proces. Unu, 2, 3.